luat joc de mine și tot zic că sunt prost, că sunt un bibi și că nu. Dar nu i-a ascultat, frate. Nu cred. Ești cel mai tare. Frate, primul tău skin. Cred că mi-a luat o mică țeapă de la băiatul ăsta și cred că am fost mințit. Salutare, doamnelor și domnilor. Ce faceți? Cum vă simțiți? Mie personal nu vine să cred că de multe persoane chiar au crezut videoclipul de ieri. Băieți, fete, era 1 aprilie. Sincer, îmi pare rău. Deci calmați-vă, așezați-vă confortabil pentru că urmează un videoclip absolut senzațional. V-aș ruga să faceți butonul de like albastru, butonul de subscribe să fie gri cu clopoțelul activat și pentru susținătorii adevărați codul Paul Dămă pe shop dacă vrei să apari la mine la story pe Instagram. Respect! Doamnelor și domnilor, fiți atenți pe cine avem aici. Bună, Paul! Salut, frate! 10-1-1 Da, facem 1-2-1. Dar te-aș ruga să te prezinți prima dată. Prezintă-te să te știe și băieții. Sunt Ștefan, am 11 ani și sunt din Iași. Dar nu te aștepta să joc foarte bine, că joc în 20 de pe PPC, că mi-a luat acum o săptămână. Eu cred că sunt destul de bun la cât mă joc. Mă joc vreo o oră pe zi, că după aia mi se încălzite pe tare laptop. Îmi doresc foarte tare un skin. N-am niciun skin și am rugat-o pe mama mult să-mi bage bani, dar nu mă lasă. Bun, frate, fii atent. Dacă joacă cât de bine poți, dacă mă bați, îți dau cel mai fain skin de pe shop. Ok? Nu cred. Hai, da, crezi, joacă cât de bine poți. Mai bine. Joacă cât de bine poți tu. Stai. Ok. Gata, mi-am pus șosete. 3, 2, 1. Să te vedem, multă bafă, frate. Trage cât de tare poți. 30 FPS, 20 FPS, ori cât te joci. 30 maxim. 30 maxim. Ok, bro. GG? Oh! Well played până acum. Te descurci super. Mulțumesc. Ups. Oh my god. E slow. Și de unde ești mai exact, bro, din Iași? Eu sunt din comuna Lucușoara, din Iași. Nice, super tare. Și câți ani ai? De mic. Am 11 ani. Super tare, pentru mult înainte. De-abia am făcut alaltă ieri. Mulțumesc. Wow, la mulți ani. Mulțumesc. Mamă, dar construiești foarte bine. Nu pot să iau high ground-ul. Mama, dar te descurci, frate, te descurci super bine. Sunt playeri care joacă cu 300 FPS și nu joacă la fel de bine ca tine. Oh, am ratat. Nu pot să cred. Nu e problemă. Nu prea pot să joc. Nici o problemă. Adică eu zic că joc bine pentru FPS-urile din mele. Din ce sezon te joci? Mă joc din sezonul trecut, adică din sezonul 11. Te joci din 11? Ei, sunt player care se joacă din sezonul 5 și nu joacă ca tine. Am un prieten care... Oh my god! GG, bro. Bun, 3, 2, 1, începem runda a doua, domnul Ștefan din Iași, Lâncușoara. Lâncușoara. Te descurci super bine, bro. Am niște colegi la școală, da, care își bat joc de mine și zic că au multe skin-uri și eu n-am. Și eu le zic că n-am bani să bag. Vreau să-mi bag, dar nu mă lasă mama și nici n-am destui. Și tot zic că sunt prost, că sunt un bibi și că nu. Dar nu-i asculta, frate. Nu-i asculta, nu trebuie să-i bagi în seama. GG. Mi se pare că joci super bine. Tu îți dai seama, dacă tu joci așa de bine, tu dacă aveai și tu PC sau un laptop mai bun, păi tu îi rupeai pe toți colegii tăi, ca default. Că știu cum e. Încerc să cred că poți să-i bat, dar când încerc să zic că hai să ne jucăm împreună, ei zic că sunt prea slab și nu vor să joace cu slab ca mine, că sunt un default. A, lasă că știu și eu și de mine mai râd ăștia că-s default, dar nu e problemă, nu contează skin-urile când te joci. Contează cât de bun ești. Ei zic că au Renegade Raider și au și
Asalt trupă. N-au skin-urile astea, crede-mă, alea-s prea rare. Eu pot să pun pariu că... Mi-au arătat o poză cu un skin și era ceva roz. Cu pete pe el, arăta foarte frumos. Man, skin-urile alea, îți trimit poze de pe net cu skin-urile alea, stai liniștit. Să vă fie rușine! 3, 2, 1, continuăm runda a treia. Domnul Ștefan, 1 la 1 în momentul de față. Vreau din nou să te felicit. Vreau din nou să te felicit. Am făcut și eu 50 de colindat. Am făcut de Crăciun. Da. De la colindat. Da. 50 de lei. Da. Și noi am zis lui mama că vreau să-mi bag bani în Fortnite. Și m-am furișat. Și m-am dus la laptop și am vrut să-mi bag. Și când era să-i dau acolo purces, a venit și a zis că de ce bag bani, că trebuie să-i strâng. Și a venit și m-a bătut. Și mi-a luat laptopul. Și laptopul e foarte vechi și mi l-a luat și pe ăla. Și nu mai aveam nimic. Mi l-a luat o lună și jumătate. Și am plâns atunci, cred că 2-3 săptămâni. N-aveam ce să mai fac. Mă punea să citesc toată ziua. Lasă, frate. Hai că mă bați acum și să-ți bag eu un skin. Să ai și tu primul tău skin în Fortnite. N-ai nici... Tu joci prea bine. Nu, ai șanse încă să mă bați. Deci ai vreun skin în Fortnite? Ai măcar... N-am absolut nimic. Am luat un ghiozdan care are o sfoară albastră și îmi place. Dar da, am uitat să-l folosesc. Atâta, nu? N-am altceva. De ce nu ți-ai luat? Știi când erau skin-urile alea gratis de Crăciun? De ce? Brăduțul atunci cu mamutul? Atunci m-a prins mama când voiam să-mi bag banii. Am înțeles. A venit și eu am început să plâng și să-i zic că da. Să fie costumați gratis, dar nu m-a lăsat. Și de asta am plâns așa de mult. Am înțeles. Deci n-ai putut nici să-ți iei skin-urile alea gratis de Crăciun. Nu, din păcate. Am văzut că arată foarte frumos. Sunt foarte frumoase skin-urile alea. Da. Oh! Hai! Au! Oh, bă! Voi suntem pickaxe! Poftim? Vrei să mă umilești cu pickaxe-ul? Am dat din greșeală cu târnăcopul. Vrei să mă umilești, bro? Oh my god! Bro, este 2 la 1, sure. 2 la 1. Primul la 3 câștigă și iei skin-ul. Da. Wow, deci, nu mi-a tras papul. Nu mai am mult timp să mă joc, că eu împart laptopul cu fratele meu, Alex. Și... oricum, nu contează dacă n-am câștigat, că mie mi-a plăcut să mă joc cu tine. Că n-am prieteni și măcar cu tine m-am jucat. Dar cum aia de la școală, n-ai nici măcar unul, niciun prieten de la școală nu, care să te joci? Nu, că toți îți bat joc de mine că n-am așa. Păi nici. Că n-am skin-uri, dar tot și eu, tu ești youtuberul meu preferat. Că îți dau tot, like, frate, la toate videoclipurile și m-am abonat. Și tot folosesc Paul de Mopi Shop, chiar dacă n-am cum să te susțin cu Tepo, frate, Tepo, respect. Și zici că vine fratele tău imediat și... Da, îmi cheamă Alex. Gigi, împarți laptopul cu el, nu? Da, îl împart cu el. Bun, domnule Ștefan. 2-1-3-4-0. În momentul de față, scorul este 2-2. Dacă mă bați runda asta, primești cel mai fain skin de pe shop. Oh my god. Hai, trage cât de tare poți tu. Cât de tare poți tu, joacă cât de bine joci, cât de bine poți tu, frate, la maxim. Cât de bine poți tu, hai. Construiește. Suflu la laptop ca să nu se încălzească prea tare. Hai, bagă. Cât de tare poți tu, cât de bine poți tu joacă. Fac 90 ori ca să fac high cam. Am văzut că așa. Nu că te descurci. Oh! Păi na, Da, mi-a făcut plăcere să mă joc cu tine, Paul, măcar. Dacă ești youtuberul meu preferat. Yeah. Și na.
minute, o să-i dau laptopul lui Alex în 5 minute. Stai, vino repede pe lobby, bro. Ok. Stai puțin, că s-ar putea să dureze ceva, că eu am laptopul care se încălzește. Da. Ia vino un pic pe lobby. Bun, deci Ștefan 2-1-3-0, pentru că ești băiat bun de treabă. Cel mai șmecher skin de pe shop este acum al tău, frate. Send. Am verificat să avem power demo pe shop. 0. Oh my god. Nu cred. Ești cel mai tare. Epo, frate, primul tău skin. Știu, ți-am dat ăsta. Ți-am dat ăsta pentru că știu cum e să facă lumea mișto de tine, că ești default. Mulțumesc, acum să pot să mă joc și eu cu colegii mei de la școală, să n-o mai facă mișto. Respect, frate, mulțumesc și eu pentru susținere, că te uiți la mine și că dai like și share. Mulțumesc. Hai, îți doresc o zi bună, baftă în continuare și na, dă-i laptopul ăla, fratele tău. Sper să te bucuri de skin și hai, numai bine și salut. Salut. Bun, fiți atenți, Paul, care editează videoclipul, vorbește acum. Cred că mi-am luat o mică țeapă de la băiatul ăsta și cred că am fost mințit când a zis că nu are niciun skin. Uitați-vă aici, când îi zic să mergem pe lobby, sau nu știu ce i-am zis acolo, uitați-vă ce are omul nostru. Uitați-vă ce rap de 800 de V-Bucks. Chestia asta mă face să mă gândesc dacă nu cumva m-am mințit. Și în mesajul pe care mi l-a dat și aici pe creativ când ne-am jucat, poate, nu știu, s-a prefăcut, ori a mințit. Că pe lângă chestia asta am căutat cu mâna Lucușoara și nu e din Iași. Și e posibil să fiu luat un pic de țeapă aici, poate trebuia să dăm giftul la altcineva. Lăsați-mi în comentarii ce credeți voi și dacă poate mai observați chestii pe care nu le-am observat eu în videoclip.